din aventurile fraților urși urmează imediat! Te fac să sari din somn. Strigă în somn. Îi pun mâna bunicului pe față în somn. Și inundă autobuzul în somn. Ei bine, e timpul să te trezești și să intri în acțiune. Noi episoade din Ben 10, mâine de la ora 14:35, numai la Cartoon Network. Începe pauza de publicitate.